Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După ce Cătălin v-a delectat cu seria A de la Samsung și bineînțeles ultimul telefon de la Xiaomi, vin și eu acum în urmă cu modelul Huawei P30 Lite. Așadar, hai să vedem ce a făcut Huawei anul acesta cu modelul mai ieftin sau cu modelul de buget al lui P30 sau a seriei P. Hai să deschidem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Deși nu mă aștept să găsesc foarte multe lucruri, am aceleași așteptări ca și la P20. De ce? Pentru că P20 mi s-a părut un telefon excelent, doar cu o mică precizare, și aceea ar fi procesorul. De data aceasta avem un procesor mai actualizat, este Kirin 710, același model de procesor pe care îl putem găsi și pe seria Mate 20 Lite. Însă, hai să vedem cât de bine se descurcă pe P30 Lite, să vedem ce fel de sistem de operare are. Bineînțeles, Android Pie, dar cum se mișcă? Aceasta este întrebarea. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam aceasta ar fi cutia lui Huawei P30 Lite. Haideți să ne uităm să vedem ce scrie și aici. Modelul pe care eu îl am este de 128 de GB cu 4 GB RAM, Midnight Black și este un dual SIM. Hai să dăm capacul la o parte. Îl dăm așa frumos încet, hai să lăsăm aici. Suntem întâmpinați de telefon care este vărsat, cum ar spune unii, adică este într-o folie obișnuită de plastic. Hai să-l lăsăm aici deoparte, să vedem ce mai găsim înăuntrul cutiei. Pentru început avem un plic cu, deja aș putea să spun că sunt tradiționale, pentru că mereu le găsim, cheița pentru SIM și foarte multă maculatură. Sincer, eu nu-i văd rostul, puteau să o pună online și mai salva un copac. Pe cutie este menționat faptul că cerneala este de soia. Fix aici scrie Printed with soy ink. Așadar, această cutie este reciclabilă în proporție de 100%, așa că bravo Huawei. Înăuntrul cutiei mai găsim cablu de alimentare și transfer date USB tip C. Aici avem un încărcător de 5V 2A sau 9V 2A, deci avem și fast charge. Și ca să vezi ce surpriză plăcută, avem și un hands-free, mufă jack audio de 3,5 cu microfon, buton și bineînțeles două căști care se vor auzi, e bine, spun eu, decent, nu extraordinar, dar cât de cât decent. Hai să scoatem și telefonul din folia aceasta. Destul de greuț telefonul, se simte foarte bine în mână, pare așa echilibrat, aș putea spune. Se simte mai plin decât Huawei P20 Lite. Ia să-i dăm și folia de aici la o parte. Ok, este un telefon care arată destul de bine, aș putea spune. Avem 3 camere despre care vom vorbi imediat. Senzorul de amprentă. În partea de jos avem o surpriză. Mufă jack, USB tip C, microfon, grila difuzorului. Dar nu aceasta e surpriza. Surpriza este designul. De ce? Pentru că are exact aceeași muchie plată ca și în cazul lui P30 Pro. Așadar, la capitolul design împărtășește foarte multe aspecte, aș putea spune, inclusiv sertarul care este în partea de sus. Apropo, înainte de a face asta, mare atenție când aveți astfel de telefoane, chiar dacă această gaură de la microfon este mai mică, să nu-ți treacă vreo idee prin cap să încerci să forțezi această gaură în locul celei pentru sertarul SIM, pentru că am văzut foarte multe telefoane cu acest design. Ia să vedem ce sertar avem. Bineînțeles, este Hertar hibrid. Asta avem aici, un Hertar hibrid, nu un sertar hibrid. Ok, este făcut din plastic acest sertar. Este dual SIM și bineînțeles va trebui să renunți la unul dintre SIM-uri în favoarea cardului sau viceversa. Dar sincer, la 128 nu văd motivul. De asemenea, este un magnet de amprente. Pe partea din stânga nu avem absolut nimic, iar pe partea din dreapta avem cele două butoane de volum împreună cu butonul de power. În partea de sus doar sertarul și microfonul și cam atât. Pe față avem display-ul și bineînțeles dewdrop notch, dot notch picătură, cum vreți voi să-l numiți. Este un notch mai mic, nu este notch-ul clasic. Grila difuzorului pentru apeluri și cam atât.
avem la acest telefon. Prima impresie, sincer, este foarte bună, este un telefon destul de greuț, are 159 de grame. Este un telefon care îți dă senzația de premium atunci când îl ții în mână, chiar dacă este din plastic, este destul de confortabil, muchile nu ți intră în palme sau în degete în momentul în care vrei să-l manipulezi. Este foarte confortabil de ținut în mână, atât în poziție portret, dar și în poziția landscape, ca atunci când vrei să te joci sau vrei să urmărești un film. Este o idee mai mare decât Huawei P20 Lite. Se simte în mână, nu se simte la fel de compact, însă hai să-l pornim și să vedem ce avem înăuntru. Înainte de toate, ca de obicei, hai să vorbim puțin și despre display. Tocmai ce am făcut o rimă fără să vreau. Avem un ecran IPS, bineînțeles 16 milioane de culori și toate cele, este de 6,15 inch, 93,6 cm pătrați, aproximativ 84,2% ocupă din suprafața frontală a telefonului. Avem o densitate de 415 ppi și, nu în ultimul rând, rezoluția de 2312 pe 1080 de pixeli. Așadar este un Full HD+. Apreciez foarte mult că au păstrat exact aceeași senzație ca și la P20. De ce spun acest lucru? În momentul în care te uiți la el, chit că te uiți mai de aproape, chit că te uiți mai de departe, îți dă senzația de ecran foarte calitativ. De asemenea, și în soare se vede destul de bine, în lumina directă a soarelui este destul de strălucitor și nu o să ai foarte mari probleme în a-l vizualiza pe timpul zilei. Așadar, ecranul este foarte bun din punctul meu de vedere, este un ecran foarte calitativ și, bineînțeles, datorită rezoluției și a densității de pixeli destul de mari, îți dă senzația de premium. Așadar, bravo la capitolul ecran, pe mine m-ai convins, domnule Huawei. Hai să mergem mai departe către sistemul de operare. Bineînțeles, avem Android 9 Pie cu acest Emotion UI și aș vrea să fac câteva mențiuni imediat după ce ne uităm în About Phone. 9.0.1 Emotion UI și Android 9, 4 GB RAM și liberi din cei 128 sunt 106,37. Bineînțeles, am mai instalat și Asphalt, PUBG, Antutu și Geekbench. Dar în decursul acestor ani, 2 ani, să spun așa, Emotion UI s-a cam emancipat, să spun așa. Arată și el în sfârșit ai interfață grafică. Îmi place foarte mult în momentul în care dau de status bar în jos, că am notificările și absolut orice iconiță din status bar în partea neagră a ecranului, în timp ce acest dreptunghi cu setările rapide sunt la vedere, neîntrerupte de acest notch. De asemenea, notificările au suferit și ele ceva schimbări, dar bineînțeles acesta nu este nimic nou, doar că nu am apucat să butonez atât de mult Emotion UI 9 la Huawei P30 Pro. Cu toate acestea, dacă mai țineți minte, am spus că avem un procesor Kirin 710. Așadar este un procesor mid-range care în teorie ar trebui să se comporte la fel ca cel de pe Mate 20 Lite. Însă nu este cazul. Cei de la Huawei și-au dat silința și au optimizat mai bine sistemul de operare și telefonul nu are lag absolut deloc, doar aici în Google Feed, nu înțeleg de ce, probabil nu este optimizat sau pur și simplu l-au luat, l-au compilat, l-au aruncat și l-au pus acolo, l-au integrat. În ceea ce privește interfața și experiența de utilizare a telefonului, îmi place foarte mult, este destul de rapid, chiar dacă este un procesor mid-range, totuși se mișcă decent, aș putea spune. Hai să ne uităm și în Geekbench 4 să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. 1542 de puncte în single core și 5450 de puncte în multicore. Așadar nu este o bestie de telefon, nu este o rachetă, dar este un telefon mai mult decât decent, aș putea spune. Hai să aruncăm o privire și în Antutu Benchmark. După cum putem observa, se încarcă o idee mai greuț față de ceea ce am mai văzut până acum. 128.562 de puncte și în cazul în care sunteți interesați, avem aici și punctele mai detaliate. În ceea ce privește bloatware-ul, e bine, vine cu Facebook, Booking, acest Party Mode și bineînțeles poți să deselectezi anumite aplicații pe care ți le bagă pe gât în momentul în care faci primul setup la telefon. Hai să vorbim puțin despre camerele de pe spate. Acest telefon vine în două variante. Varianta pe care o am eu aici, de 48 de megapixeli f1.8, camera principală, 8 megapixeli ultra-wide, camera secundară
și cea de-a treia cameră 2 megapixel f2.4, ce este folosită doar pentru efectul acela de bokeh sau, mai bine spus, senzor de adâncime. Cealaltă variantă despre care vorbesc este cu 24 de megapixel f1.8, iar celelalte două camere sunt exact în aceeași configurație. Camera de pe față, în schimb, este de 24 de megapixeli f2.0 sau 32 de megapixeli f2.0. Deci varianta pe care o am eu este de 24 de megapixeli și acum hai să ne uităm la interfața camerei. Se aseamănă destul de mult cu cea de pe P30 Pro, însă nu are atât de multe opțiuni, însă eu consider că are tot ce trebuie. Și anume, stickere cu realitate augmentată, modul Night, unde poți selecta timpul de expunere sau shutter speed-ul. Hai să mergem mai departe, unde avem modul portret. Aici, în modul portret, avem 3 butoane. Unul dintre ele este pentru diferite efecte, cum ar fi inimioare, buline, cercuri sau discuri. Aici avem efecte pentru lumină, cum ar fi soft lighting, stage lighting și classic lighting. Hai să-i dăm back. Asta mă enervează, asta nu-mi place niciodată. În momentul în care dau back, mă scoate din aplicație. Dacă dau back, vreau să-mi închidă acest meniu, nu să fiu nevoit să mai apăs încă o dată pe el. Iar aici avem clasicul beauty level pe care îl iubim cu toții. Modul foto, în schimb, dacă mergem aici în setări, putem să selectăm rezoluția 48, 12, 9 sau 8 megapixeli. De asemenea, avem GPS tag, watermark, assistive grid, mute timer, audio control, smiley, object tracking și ultra snapshot. Ultra snapshot-ul apeși de 2 ori pe butonul de volum în jos și deschide camera. În partea de sus avem ceva asemănător Google Lens, se numește High Vision și poți face cumpărături pe Amazon sau pe eBay. Opțiuni pentru flash, opțiuni pentru moving picture, ca să poți să faci un cadru care se mișcă timp de o secundă, 2. Butonul pentru inteligență artificială în momentul în care vrei să îți facă un cadru automat optimizat și, bineînțeles, rotița pentru setări. Hai să mergem la modul video, să vedem rezoluția maximă. 1080 Full HD 18,7 p 9 sau 1080 60 de cadre pe secundă. Ok, o să lăsăm așa 1080 60 de cadre pe secundă. După cum puteți observa, nu avem filmare 4K, însă, sincer, nici măcar nu mă interesează. Chiar dacă există telefoane la banii aceștia care filmează 4K, să fim serioși, în momentul în care ai stabilizare e ok. Dar în momentul în care n-ai stabilizare, ce contează dacă filmezi 4K sau filmezi Full HD? Oricum imaginea o să fie zgâlțuită. Așadar, nu contează rezoluția atât de mult de la 4K la Full HD, atâta timp cât nu ai o calitate foarte bună. Și în final avem aici modurile mele preferate, cum ar fi modul Pro și modul diafragmă sau Aperture, care practic îți emulează diafragma unui obiectiv de la 0,95 până la 16. Și în final, haideți să ne uităm și la modul Pro, unde avem opțiuni pentru măsurători, cum ar fi Center, Average, Spot și cele clasice. Opțiuni pentru ISO, Shutter Speed, compensația expunerii, focus continuu, focus single sau focus manual și opțiuni pentru balansul de alb cu posibilitatea de a selecta în grade Kelvin, ceea ce îmi place foarte mult. Acestea sunt opțiunile din cameră, acesta este și hardware-ul camerei. Acum hai să vedem cum stăm și la capitolul fotografie, după care ne vom juca puțin pe telefon. La acest capitol, P30 Lite reușește să livreze o calitate peste media acestui segment de preț. Datorită senzorului principal de 48 de megapixeli, cadrele sunt pline de detaliu, contrastante și destul de bine echilibrate. Diafragma de 1.8 te ajută să captezi fotografii cu efect natural de bokeh, însă ai posibilitatea să modifici rezultatul cu ajutorul opțiunilor din setări. În condiții slabe de luminozitate, se poate observa o scădere în detaliu și o granulație ceva mai mare în favoarea unui timp de expunere mai scurt. Chiar și așa, fotografiile arată mai bine decât majoritatea concurenței. Pentru că niciun review nu ar fi complet fără o sesiune de gaming, am descărcat Asphalt 9 și PUBG. Hai mai întâi să ne jucăm Asphalt 9. Jocul s-a încărcat destul de rapid, setările au fost date automat pe default. Ok, jocul se mișcă destul de bine,
nu sacadează, nu are lag, experiența vizuală este foarte bună. Așadar, dacă vrei să fii un pilot de curse în timpul liber, poți să te joci Asphalt 9 sau Real Racing sau orice alt joc de genul acesta. Ce apreciez foarte mult că în această zonă nu este foarte cald, deci nu este încinsă, nu poți să-l ții în mână și îmi place acest lucru. Hai să ieșim de aici și să ne jucăm și PUBG Mobile. Hai să vedem cât de repede se încarcă. E bine, am pornit și PUBG, am așteptat ceva să se încarce pentru că a trebuit să-și facă un update, așa că am dat skip, cut, edit și așa mai departe. Însă, suntem în joc, suntem în luptă și din punctul meu de vedere se mișcă foarte bine, nu am lag, nu sacadează, nu sughită, nu face absolut nimic. Cei drept, setările sunt date automat pe, imediat vă spun, să ajung într-o poziție unde nu o să mă împuște cineva. Mergem la Graphics, Balanced, Graphics Settings, Frame Rate Medium și, bineînțeles, Style Classic. Normal, Auto Adjust Graphics este dat pe Enable. Așadar, în cazul în care apar diferite fluctuații sau ceva de genul acesta, jocul se optimizează pe parcurs. Ei bine, acestea fiind spuse despre gaming, hai să... Opa! Aparent se blochează un pic, a avut un mic lag acolo când am zburat cu mașina, dar per total mi se pare o experiență bună de gameplay, mai ales în jocurile acestea foarte grele pentru telefoane mobile și, bineînțeles, pentru procesoare ceva mai slăbuțe. Kirin 710 mi se pare că rulează cu brio acest gen de jocuri, cum ar fi Asphalt 9 și PUBG. Ei bine, a venit și momentul concluziilor. Iar acum, hai să vorbim puțin despre acest telefon. Pe mine personal m-a impresionat foarte mult și nu neapărat pentru că este Huawei, ci pentru cum a fost implementată această idee de Lite, între ghilimele. Hai să vorbim puțin despre ceea ce înseamnă P30 Lite versus P20 Lite. După cum știți, modelul trecut sau modelul anterior era un telefon compact, mult mai mic decât P20 normal, să-i spunem așa. Avea un ecran foarte bun, avea exact același sistem de operare, însă procesorul era destul de slăbuț. Deși Mate 20 Lite la momentul respectiv, când apăruse, avea Kirin 710. Același procesor îl găsim și în acest telefon, Kirin 710, și oferă o performanță, hai să spunem, acceptabilă sau decentă, ceea ce înseamnă P30 Lite față de P30 normal. E bine, ambele telefoane împărtășesc aceleași linii de design. Pe P30 Lite avem un display IPS, în schimb pe P30 normal avem un display OLED. Dar diferența este următoarea, sau mai bine spus, diferențele nu sunt următoarele. Nu ai senzația că ai un telefon ieftin în mână. Camera foto este mai mult decât acceptabilă și din punctul meu de vedere este o cameră foto pe care o recomand amatorilor și o recomand cu multă încredere. De ce? Pentru că această cameră, chiar dacă este pe un telefon light, are o rezoluție foarte bună și un nivel de detaliu foarte ridicat și aplicația camerei, care mie personal îmi place foarte mult pentru că am foarte multe opțiuni. Și ce mi-a plăcut mie la Huawei întotdeauna pe partea de camere este că în modul portret mă lasă să fotografiez persoane și să creez efectul acela de bokeh în fundal, dar mă lasă să folosesc și obiecte, de exemplu plante sau mai știu eu ce alte conuri sau cum vrei tu să te joci cu camera foto. Îți dă posibilitatea să folosești modul aperture și să faci acel efect de bokeh sau să creezi acel efect de bokeh care, spre de exemplu, pe LG nu este valabil. În momentul în care vrei să folosești modul portret și să fotografiezi un obiect, nu va funcționa pentru că nu va recunoaște persoana. În ceea ce privește sistemul de operare, îmi place foarte mult că vine cu ultima versiune de Android, dar și cu ultima versiune de Emotion UI, ceea ce înseamnă că experiența de utilizare în sistemul de operare este exact aceeași ca și cu un telefon flagship de la Huawei. Plus minus câteva chestii, dar acele diferențe sunt atât de mici încât nici măcar nu le vei observa. Ecranul îmi place foarte mult, este un ecran Full HD, dar este foarte contrastant, foarte luminos, foarte ușor de vizualizat pe timpul zilei, dar nu numai atât. Conținutul arată foarte bine și îmi place că atunci când te uiți, să spunem, mai de aproape, nu vezi pixelii pe un font mai subțire sau iconițele nu par pufoase și tot felul de astfel de situații. Din punctul meu de vedere, se compară cu un flagship de acum 2 sau 3 ani de zile fără absolut nicio problemă. Asta la capitolul ecran. Pe partea de conectivitate avem Wi-Fi AC, adică dual band și 5 GHz.
așadar download-ul nu va fi o problemă pentru tine. În schimb, pe partea de Bluetooth avem 4.2, așadar nu o să ai posibilitatea să conectezi două boxe Bluetooth simultan. Bateria este de 3340 de mAh și, după cum știm că funcționează sistemul de operare de la Huawei, dacă te joci puțin cu optimizările lui pentru baterie și procesele din fundal, ar trebui să scoți undeva la o zi jumătate de utilizare medie din acest telefon. Și în final avem USB tip C, Fast Charge și să nu uităm și de slotul de expansiune pentru memorie. Le are pe toate Huawei P30 Lite, însă nu are putere de procesare foarte mare. Acest lucru se datorează faptului că avem înăuntru un 710 Kirin și nu un model flagship de procesor sau un procesor foarte puternic. Ei bine, am ajuns și la sfârșitul videoclipului. Acesta a fost Huawei P30 Lite. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos despre acest telefon. Salut!